tuturor! De data aceasta am nevoie de ajutorul vostru. Vă rog să-mi scrieți în comentarii ce semințe pentru gazon recomandați, pentru că vreau o curte frumoasă, vreau o curte cu iarbă într-una, perfectă, verde, așa sănătoasă, dar, bineînțeles, avem 2 copii mici și va fi călcată non-stop, așa că vreau să fie rezistentă la soare și, bineînțeles, la trafic intens. Scrieți-mi în comentarii ce iarbă sau ce tip. Scrieți-mi în comentarii ce semințe recomandați voi, de unde să le cumpărăm. Am auzit că sunt și de la Everde, dar acum nu știu, am văzut că sunt și pe internet ceva variante mai de calitate. Merită să le iau de pe internet sau nu? Ce ziceți? Cum arată curtea? Da, deocamdată suntem în șantier. Hai să vă arăt. Uite, acești copii lucrează de zor. Așa-i? De când am schimbat canalizarea la casă și Filip s-a apucat să facă canalizare și el tot zice că vrea să construiască o casă cu canalizare. Mult succes! Lisa la fel e foarte harnică și ea. Arată cum a ieșit asta. Da, uite aici, Darius lucrează de zor. Trebuie să ducem mărgăritarul ăsta de aici. Și aici, uite ce frumos, a ieșit pavajul pe lângă casă. Mie îmi plac tare, tare mult pietricelele și mă bucur că am avut șansa să pun pietricele albe pe lângă casă. Da, cam asta este până acum. O să vă arătăm finalul, dacă doriți. O seară frumoasă și aștept comentariile voastre. Pa, pa!